Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Uite că am ajuns și la Zodia Leu. Haideți să vedem pentru cei din Zodia Leu cum va fi luna februarie. Păi, în primul rând, la ce văd aici, mi-e foarte clar că luna februarie pentru voi este o lună mai grea, o lună mai obositoare, o lună mai lipsită de energie, da? Dar trebuie să fiți un pic atenți și la starea de sănătate. Țineți cont totuși că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Pe lângă asta văd că avem inițiala S, probabil că veți avea o întâlnire cu o persoană cu această inițială sau dacă voi sunteți o persoană cu această inițială, vă veți întâlni cu o persoană din zodia Rac, cred, da? Cu care veți sta, bineînțeles, de vorbă și veți afla într-adevăr foarte multe bârfe, dar în același timp veți afla și foarte multe lucruri care vă fac plăcere, cumva, parcă sunt anumite vorbe care pe voi cumva vă ung pe sufletel. Aceste cuvinte, aceste vorbe pe care voi le aflați și vă ung pe sufletel, pot să spun că mai poate fi vorba că aflați despre o anumită persoană care nu s-a purtat tocmai cum trebuie cu voi și acum aflați anumite lucruri în legătură cu persoana respectivă. Ca și cum voi ați avertizat persoana respectivă că poate ajunge într-un anumit punct, dar nu a vrut să vă asculte. Pe lângă asta, văd că este posibil să vorbiți poate cu o persoană din zodia Gemeni sau cine știe, poate că cunoașteți pe cineva care are un frate geamăn sau o soră geamănă, da? Și vorbiți cu una din aceste persoane și vă spune niște vorbe în legătură cu o căsătorie. Că poate căsătoria respectivă nu n-a mai avut loc, da? S-a amânat sau poate chiar s-a anulat sau în cel mai rău caz, Doamne ferește, s-a întâmplat ceva cu mireasa. Dar să sperăm că nu sunt și astfel de situații. Pe lângă asta mai puteți afla inclusiv faptul că o anumită persoană pe care voi ați cunoscut-o a decedat. Nu este o persoană apropiată vouă, într-adevăr, nu e că vă afectează foarte mult, dar ați cunoscut cândva persoana și totuși vă aduceți aminte oarecum de persoana respectivă. Văd aici destul de multă nostalgie la voi în legătură cu viața voastră, nu știu, cred că acum în luna februarie voi cumva veți sta destul de mult pe gânduri. Cum a evoluat viața voastră, cum a fost viața voastră, de ce s-au întâmplat anumite lucruri și tot așa. E clar că sunt multe lucruri pe care acum în luna februarie voi cumva veți încerca să despicați firul în patru, veți încerca să vedeți de ce nu ați fost iubite suficient, iubiți suficienți, de ce o anumită persoană v-a trădat în dragoste. Încercați cumva să reflectați asupra vieții voastre pentru a nu mai repeta greșelile din trecut. Cine știe, poate că întâlniți o persoană nouă și cumva faceți această reflexie asupra vieții voastre, tocmai pentru a nu repeta greșelile din trecut și cumva a putea să țineți această persoană lângă voi. Într-adevăr, da, veți întâlni o persoană în această lună februarie, o persoană care vă va schimba viața, o persoană, un șaten închis, aș putea să spun, spre brunet, o persoană care probabil îi place să se îmbrace în negru, o persoană care îi place să stea în umbră, nu îi place să iasă în evidență, o persoană cu care, într-adevăr, ai ce discuta. În unele situații, nu în toate, bineînțeles, această persoană este posibil să aibă probleme cu vederea. Dar, bineînțeles, așa cum am spus, nu în toate situațiile. Da, viața voastră cu această reflectare
a voastră, de acum din luna februarie, se va schimba. De ce? Pentru că voi vă veți schimba în primul rând modul de gândire, vă veți schimba modul de comportare, vă veți schimba, poate, cine știe, unele dintre voi sau unii dintre voi veți zice, gata, de acum voi intra la dietă, voi slăbi, voi merge la sală, dar nu doar că spuneți acest lucru, ci și faceți. Da? Deci sunt foarte multe lucruri pe care voi acum în luna februarie, să spunem, le luați ca și idee, dar mai apoi le veți pune și în practică. Pentru că cumva ați ajuns în punctul în care spuneți, m-am săturat de viața asta, m-am săturat ca fiecare să mă calce în picioare, m-am săturat să fiu singur sau singură, m-am săturat să nu am bani, m-am săturat, da? Deci sunteți într-o continuă m-am săturat. Și cumva veți schimba acest m-am săturat cu îmi doresc, vreau, trebuie să fac lucrul respectiv și cumva vă încurajați în primul rând voi pe voi înșivă pentru a face următorii pași. Și cumva voi înțelegeți că nu mai trebuie să folosiți cuvintele m-am săturat de, cum trebuie să folosiți cuvintele sunt recunoscător sau recunoscătoare pentru că. Da? Sunt recunoscător pentru că am întâlnit persoana respectivă, pentru că am avut ceva de învățat, sunt recunoscător pentru că afară e soare, că îmi place când e soare cald și bine, da? Deci veți folosi, cumva veți învăța să folosiți mai mult cuvintele de recunoștință decât cuvintele care până acum v-au tras în jos. Se poate întâmpla ca unii dintre voi, cine știe, participați la un curs, la un webinar pe parte de spiritualitate și acolo vi se spun toate lucrurile astea, cam cum ar trebui să gândiți, da? Și veți și pune în practică. Și în momentul în care veți începe să schimbați această gândire, această atitudine, automat și viața voastră se va schimba în bine. Da? Deci schimbările vin destul de rapid în viața voastră. Bun, nu știu de ce, dar la voi simt să iau și o carte și este vorba despre această carte. Această carte îmi spune destul de clar durere de inimă pentru ceea ce tu gândești, pentru ceea ce tu ai avut în viața ta până în acest moment. Deci vedeți cum a fost o gândire de a lua o carte și se asociază atât de mult cu ceea ce v-am spus în ceașca de cafea. Deci mi este foarte clar că voi acum în luna februarie trebuie să actualizați sau cum să folosesc un cuvânt sau un termen pe care voi să-l înțelegeți mai bine, să vă redescoperiți și să faceți ca lucrurile să meargă din ce în ce mai bine în viața voastră. Eu cam atât am avut de spus pentru voi pentru luna februarie. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună februarie cât mai frumoasă. La revedere!